despre lucrările și mai puțin despre noi, poate nu ne cunoști, dar despre lucrările de la în arată asistență. Un vernisaj, practic, este cuvântul de bun venit la o expoziție. Un vernisaj niciodată nu va pune pe cetea valorii acelei expoziții. Îmi voi îngădui, contrar procedurii existente până acum, de a nu rosti niciun nume al celor care expune aici. Îmi voi îngădui să fac câteva considerente și personale asupra expoziției în general, care, după umila în părere, are o trăsătură comună. Și anume aceea că expoziția în totalitatea ei este unitară prin aceea că este rezultatul unor profesioniști deja desăvârșiți în profesia lor, stabili, care nu își caută drumul și care nu evită. Despre asta își poate da seama chiar orice neaviză. Fiecare trăsătură de sensule, fiecare umbră, fiecare lumină este pusă acolo unde trebuie, indiferent că se află în fața unei lucrări cu un figurativ bine definit sau în fața unui non-figurativ. Și abstractul are în această situație codul său. Și revin la ce spuneam mai înainte maestrul Bobeică. Au un limbaj comun. În mare, da. Dar fiecare are alfabetul său care trebuie descifrat de către cel care îl privește. Este foarte ușor să susții un vernisaj când vorbești despre un singur pictor. Vei vorbi tu în calitate de om care a ajuns să ai cuvântul acolo, să citești într-un singur alfabet. Dincoace, la o expoziție colectivă, aproape fiecare lucrare trebuie descifrată în altă cheie. Tot în această idee a profesionalismului trebuie subliniat încă un lucru legat de expoziția de față. Subiectele au fost alese și poate că aceasta ar fi a doua trăsătură comună a tuturor lucrărilor. Parcă sunt inspirate de sub același cer. Locul și timpul parcă s-au unit într-o seamă de lucrări. Și vom găsi comun între pânzele în care figurativul este bine definit, indiferent că este peisaj sau că este o construcție, cu un non-figurativ, cu un abstract, în care culorile, și într-o parte și în cealaltă, împlinesc. Nu se confundă. Ele undeva în adânc, într-un subînțeles sugerat de pictor, acolo se regăsesc, acolo își găsesc originea. Este această expoziție, în același timp, și un gest frumos făcut de filiala
din reșița a apeului, un gest făcut urbei, doritorilor de frumos, în seara de Sfântul Nicolae. Este un Sfânt Nicolae pus la dispoziția celor care vor găsi și înțeles să-și găsească satisfacerea dorinței de frumos și în fața unei lucrări, nu numai în fața unor tirade sau fraze muzicale care, iertat să fie întărerea, mai bine ar fi ocolite. Dar nu vreau să vă întristez. Aș vrea să-i felicit pe cei prezenți și pe cei absenți, dar prezenți cu lucrările. Sunt lucrări care dovedesc maestrie. Și nu vom greși cu nimic dacă celor aflați de față le vom adăuga numelui sau prenumelui și apelativul de maestre. Nu are nimic umbrit, nimic peiorativ, nimic ironic în spate. Trebuie să crezi foarte mult în modalitatea în care traduci realitatea pentru cei de lângă tine, ca să o așteni cu curaj, dar mai ales cu siguranță, și aceasta este dovada maestriei. Îi felicit din toată inima.